Devin morocănos când se apropie canicula. Ai zice că luminozitatea acestor ceasuri de vară, chiar atunci când e acră, ar trebui să-i pară dulce unei ființe care nu știe cine este ea. Însă pe mine nu mă mângâie cât își de puțin. Există un contrast disproporționat între exuberanta viață exterioară și ceea ce simt sau gândesc, fără să știu să simt sau să gândesc, cadavru niciodată înmormântat al senzațiilor mele. Am impresia că trăiesc în această informă patrie numită Univers, sub o tiranie politică ce, chiar și fără să mă oprime în mod direct, ofensează totuși un anumit principiu ocult al sufletului meu. Iar atunci începe să coboare în mine, lent, surd, dorul anticipat după un exil imposibil. Mai cu seamă că mi-e somn. Nu acel gen de somn ce poartă latent în el, ca toate tipurile de somn, chiar și cele morbide, privilegiul fizic al repausului. Nu un somn de felul celor care, fiindcă vor reuși să ne facă să uităm viața și probabil să ne dăruiască anumite vise, pare să ne aducă în dar pe un platou, alunecând încet spre sufletul nostru placidele ofrande ale unei profunde abdicări. Nu e vorba de un somn care nu ajunge la adormire, care apasă pleoapele fără să le închidă, și reunește în aceeași expresie, pe care o simți că e deopotrivă de prostie și de repulsie, comisurile amare ale buzelor noastre dezamăgite. E un somn asemănător celui care ne apasă inutil trupul în timpul lungilor insomnii ale sufletului. Doar când sosește noaptea simt și eu, într-un fel anume, nu neapărat o bucurie, ci un început de relaxare care, întrucât orice relaxare este mulțumitoare, mă mulțumește și ea prin analogie de sens. Iar atunci îmi trece somnul, simt că un fel de confuzie, de clar-obscur mental ce îmi fusese provocat de acest somn, începe să se șteargă, să se limpezească, aproape să se ilumineze. Reușesc pentru o clipă să sper în tot felul de alte lucruri. Însă e un moment de speranță prea scurt. Îi urmează de îndată o plictiseală lipsită de somn și speranță, nefericită trezire a unui om care n-a reușit să doarmă, în timp ce eu privesc de la fereastra camerei mele, biet suflet într-un trup obosit, miliardele de stele, miliarde, după care nimic, neantul. Însă toate aceste stele...